Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Dispariția lui Halil Ibrahim. În timp ce numele său a fost odată asociat cu succesul, talentul și determinarea, acum strălucește ca o stea pierdută într-o viață întunecată. Oamenii care îl iubesc și îl admiră sunt foarte dezamăgiți să vadă schimbarea pe care a suferit-o recent. Succesele pe care le-a obținut încă de la o vârstă fragedă l-au dus în vârf. Cu toate acestea, a fi în vârf este mult mai dificil decât a ajunge în vârf. Halil Ibrahim a fost unul dintre cei care au cedat acestei dificultăți. În primele zile ale succesului său, Halil Ibrahim a fost o persoană căreia îi păsa să trăiască o viață curată și a fost dedicată valorilor etice. Însă, de-a lungul timpului, a cedat în favoarea faimei și averii. A intrat într-o lume plină de nopți, băuturi și prietenii false. Sub luminile fascinante ale faimei, el a fost atras încet de această lume întunecată care i-a orbit ochii. Halil Ibrahim a început acum să trăiască o viață întunecată, chiar în mijlocul obiceiurilor proaste pe care le evitase cândva. Această schimbare pe care Halil Ibrahim a experimentat-o în viața sa nu s-a limitat la el. Oamenii care l-au admirat au început să-și normalizeze noul stil de viață. Alcoolul, viața de noapte și imoralitatea au devenit acum concepte care sunt identificate cu el. Acest lucru a avut un impact profund, mai ales asupra tinerilor săi fani. Tinerii, luând drept exemplu pe Halil Ibrahim, au început să-și urmeze calea întunecată. Halil Ibrahim, care a fost odată cunoscut ca o persoană morală, cinstită și muncitoare, acum a întors spatele acestor valori și a devenit o figură care susține o viață întunecată. Cu aceste cuvinte, viața lui Halil Ibrahim este acum amintită. Acest stil de viață, care nu îi se potrivea și nici nu îi se potrivea deloc, i-a târât sufletul în întuneric. Un suflet pierdut în urăciuni a devenit o persoană care nu mai poate vedea lumina. Halil Ibrahim, care a lucrat cândva, acum are hotărâre pentru a-și realiza visele, este acum pierdut în această lume întunecată. Situația lui este o mare dezamăgire pentru oamenii care au crezut în el și au fost mândri de el. Cei care umblă în întuneric nu se termină bine. Situația în care se află acum Halil Ibrahim este unul dintre cele mai concrete exemple în acest sens. Fericirea temporară pe care i-au adus faima și averea l-a târât într-un gol mai mare. Această lume întunecată în care se află îi distruge încet sufletul și trupul. Pierdut în nopți și băuturi, Halil Ibrahim se îndreaptă pas cu pas spre finalul său, în mijlocul prostituției și a urăciunilor. Sfârșitul lui este o mare tragedie pentru oamenii care au crezut în el și l-au iubit. Oamenii care laudă viața întunecată a lui Halil Ibrahim și îl aplaudă pentru stilul său de viață contribuie de fapt la căderea lui. Acești oameni care laudă lucrurile murdare normalizează o lume în care valorile morale sunt complet absente. Laudele lui îi fac pe mulți oameni precum Halil Ibrahim să dispară în obscuritate. Oamenii care odată erau dedicați valorilor morale își pierd acum valorile sub influența oamenilor care laudă aceste mizerii. Acest colaps experimentat de Halil Ibrahim este de fapt cel mai concret indicator al acestui colaps moral. Este posibilă o rază de speranță? Este posibil ca Halil Ibrahim să iasă din această lume întunecată în care se află? Răspunsul la această întrebare depinde de speranța care este în el. Dacă Halil Ibrahim vrea să iasă din această lume întunecată în care se află, poate că este posibil. Cu toate acestea, pentru ca acest lucru să se întâmple, el trebuie mai întâi să depășească întunericul din sine și să-și redescopere propriul suflet. Dacă va găsi din nou lumina în sine, va putea să-și găsească calea de ieșire din această lume întunecată. Cu toate acestea, acesta nu este un proces ușor. În acest proces, Halil Ibrahim are nevoie să fie puternic, să creadă în sine și să-și scoată la lumină sufletul pierdut în întuneric. Este posibilă întoarcerea la lumină?
Această perioadă întunecată prin care a trecut Halil Ibrahim a fost una dintre cele mai dificile din viața lui. Dar este posibil să iasă la lumină după această perioadă întunecată? Depinde total de el. Dacă Halil Ibrahim găsește din nou lumina în sine și caută o cale de ieșire din această lume întunecată, acest lucru ar putea fi posibil. Cu toate acestea, pentru ca acest lucru să se întâmple, trebuie mai întâi să depășești întunericul din tine și să te întorci la propriile tale valori și credințe. Dacă găsești lumina din tine, poți să-ți găsești calea de ieșire din această lume întunecată și să te întorci la zilele tale strălucitoare. Dar dacă va continua în această lume întunecată, nu se va termina bine. Un suflet pierdut noaptea, alcoolul și prostituția vor dispărea în cele din urmă complet. Halil Ibrahim trebuie să lupte din greu pentru a ieși din această lume întunecată și a reveni la zilele sale strălucitoare. Dacă poate realiza acest lucru, poate un nou început este posibil pentru el. Cu toate acestea, dacă nu luptați cu această luptă, va fi inevitabil să vă pierdeți în lumea întunecată. În acest moment este de mare importanță ca oamenii care cred în el și îl iubesc să-l susțină, trebuie să-l ajute să-și găsească calea de ieșire din această lume întunecată și să-i dea puterea de a găsi din nou lumina. Dacă Halil Ibrahim își găsește puterea în sine cu acest sprijin și caută o cale de ieșire din această lume întunecată, un viitor luminos ar putea fi posibil pentru el. Cu toate acestea, susținerea lui și oferindu-i credință în acest proces va fi un pas grozav pentru el pentru a-și găsi calea de ieșire din această lume întunecată. Drept urmare, această lume întunecată în care se află Halil Ibrahim este una dintre cele mai dificile perioade din viața lui. Dar calea de ieșire din această lume întunecată este în mâinile tale. Dacă găsești lumina din tine, poți să-ți găsești calea de ieșire din această lume întunecată și să te întorci la zilele tale strălucitoare. Cu toate acestea, pentru ca acest lucru să se întâmple, trebuie mai întâi să depășești întunericul din tine și să te întorci la propriile tale valori și credințe. Dacă poate realiza acest lucru, poate un nou început este posibil pentru el. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali.